Bună ziua! Ziua! Ia mai vei, cămea, ca să-ți frec una în bușeană. Ce te uzi, frate? Îți ziarist, îți ziarist. Păi stăm de vorbă, mă atac ca... Dar nu mă filma acum! De stăm de vorbă, motivul! Arată-mi legea care nu-mi permite să filmez. Dar nu, nici eu am zis eu pe tine, nici nu-ți merg. Am zis discutăm. De ce nu acceptați să discutăm cu camera? Poftim? De ce nu acceptați să discutăm cu camera? Nu știu, tu-s artist să-i mă filmezi. Nu ești artist, ești în funcție publică. Cine sunteți? Comandantul regimentului Uscu, Davor. O legitimație. O legitimație să văd. Băi, Ghena! Ghena, că să mă fugăresc aici după tine. De ce faceți lucrul ăsta? De discu asta iau. De ce faceți lucrul ăsta?